Salutare dragi uitori de mașini, bine ați venit pe Vrum Vrum Vlog. Astăzi facem un review foarte tare, mai exact vorbim despre o trotinetă electrică interesantă și mai mult pe parcursul acestui material. Dacă rămâi până la final, o să primești 7 ponturi despre cum să-ți transformi aventura pe trotineta ta electrică într-una mai sigură. Acestea fiind spuse, să scoatem din portbagaj, pentru că e un mare avantaj ăsta, pentru că avem o trotinetă foarte ușoară, mai exact 13,6 kg. În totalitate pliabilă. E foarte ușoară, foarte ușor de montat. Vă arăt acum. Doar îi dau un click aici, desfac mânerele, le clipsez. Partea interesantă este că avem și reglaj pe înălțime la modelul acesta. Vorbim despre gama GT de la E2. Eu o reglez la maxim în așa fel încât să pot să stau cu spatele drept, pentru că în cele ce urmează să vă povestesc și poziția corectă de asta pe trotinetă. Referitor la dotările pe care modelul acesta le are, are far cu LED, atât în față cât și în spate. Are un display electronic unde poți să monitorizezi diverse aspecte ale trotinetei. Beneficiați de claxon, de anvelope pline, suspensie atât pe față cât și pe spate, ce e un mare avantaj în așa fel încât să nu-ți miște foarte tare capul în momentul în care te deplasezi. Și interesant este că are și o conexiune Bluetooth prin care poți să te conectezi la aplicație. În aplicația asta poți să-i modifici viteza maximă de deplasare. Are, cred că, 4 variante, între 6 km/h, 20 km/h, 25 km/h sau fără limite de deplasare. Viteza maximă pe care acest vehicul poate să o atingă este de 40 km/h. Iar dacă veni vorba despre aplicație, poți să pornești și să oprești farul, poți să activezi sau să dezactivezi funcția de pornire fără a da din picior, adică poți să o lași cum îmi place mie, adică așa, pur și simplu dau degetul pe accelerație și ea pleacă de pe loc, sau poți să dezactivezi funcția asta și pentru a te pune în mișcare o să fie nevoie să o pui tu cu piciorul. Dar mie îmi place foarte tare să o dezactivez și să plece în momentul în care apăs cu degetul pe accelerație. Ca o paranteză de altfel importantă, pe roata din față beneficiază și de o frână electromagnetică de regenerare a energiei în momentul în care frânezi. Dacă vine vorba despre autonomie, te duci undeva la 50 de km, iar dacă vine vorba despre încărcare, între 4 și 4,5 ore durează încărcarea. Important de știut, ca și sarcină maximă utilă, merge până undeva la 125 de kg. Varianta pe care noi o avem astăzi la dispoziție beneficiază și de cric. Fiță! Iar pentru că am vorbit despre trotinetă, vreau să-ți prezint 7 ponturi în așa fel încât să te deplasezi mai în siguranță cu trotineta ta electrică. Numărul 1. Este foarte important modalitatea în care îți pui picioarele pe trotinete. Există varianta să-ți pui picioarele așa, total neinspirat. Pentru că dacă frânezi de urgență sau dacă ai nevoie de schimbul greutății pe trotinetă, o să ai surprinderea că te duci în cap și îți rup gura. Există varianta în care să-ți pui piciorul drept în față sau piciorul stâng în față. Și acum vine și recomandarea mea. Dacă te deplasezi pe drum cu trotineta, că așa îți recomand să mergi pe drumul public, trebuie să ai în vedere pe ce parte ai mașinile. În cazul nostru, mașinile sunt partea dreaptă. Și cel mai nasol lucru ce ți se poate întâmpla este ca un participant la trafic, de exemplu, să-ți deschidă ușa și să te lovești foarte nasol. Și acum pontul, din punct de vedere a poziționării pe trotinetă, este următorul. Dacă vin cu piciorul stâng în față și mă izbesc, încerc să evit, mă izbesc de ușă cu pieptul și cu toate organele interne, adică îmi expun tot pieptul în ușă și există riscul să mă lovesc tare. Iar dacă pun piciorul drept în față, în aceeași situație, văd că îmi deschide ușa, primul impact o să fie cu umărul. Iar dacă vorbim despre umăr, umărul e mai zdravă și poți să încasezi mult mai ușor și există șansa să te ridici de jos mult mai în siguranță decât ai sta cu piciorul stâng în față. Deci, cel de-al doilea aspect important când vine vorba despre deplasare, chiar dacă E2 GT beneficiază de suspensie față și spate, eu îți recomand ca deplasarea să fie cu genunchii flexați, în așa fel încât în momentul în care ai denivelări să poți să lucrezi, să-ți lucreze pe lângă suspensia trotinetei, să-ți lucreze și picioarele ca și amortizare, da? Deci, drept în față și genunchii flexați. De ce consider important să stea genunchii flexați? Pentru că, teoretic vorbind, de exemplu, când vreau să accelerez, roata din față se învârte foarte tare și asta înseamnă că am nevoie de greutatea pe roata din față. Iar când accelerez, e important să-mi pun greutatea pe piciorul din față, da? Ca să nu se învârte în gol.
Dar mai important decât accelerația este frânarea. În momentul în care vreau să frânez de urgență, este foarte important să mă așez cât mai în spate, ca roata din spate să aibă apăsare cât mai mare și frânarea mea să fie cât mai eficientă. Îți arăt cam cum. Iar în momentul în care pun piciorul pe frână, bang, mă așez în spate, pun greutatea toată pe spate, în așa fel încât să mă opresc cât mai repede. Foarte important când frânez de urgență să frânez la limită, să nu blochez roțile, pentru că dacă le blochez, e exact ca și cum ai frâna cu mașina fără ABS și o să ai surprinderea că trotineta nu se oprește. Deci frânează la limita aderenței. Este ca ambele mâini în permanență să fie pe ghidon. Nu vrei să faci un story cu trotineta, adică să-ți iei telefonul, nu vrei să faci cu mâna la altcineva, pentru că ghidonul este foarte îngust, iar în momentul în care ai luat o mână de pe ghidon, probabilitatea să scapi trotineta de sub control este una foarte mare. Prima întrebare pe care vrei să mi-o pui este, ok, dacă vreau să semnalizez, cum semnalizez? Că eu la bicicletă am învățat că întind mâna. Foarte simplu, dacă vrei să virezi la dreapta, întinzi piciorul drept. Dacă vrei să virezi la stânga, întinzi piciorul stâng. Din punctul meu de vedere, ar trebui să-ți achiziționezi o cască. De ce spun asta? Pentru că, teoretic vorbind, te deplasezi cu o viteză mare. Dacă vine vorba despre o deplasare peste 25 de km la oră, adică dacă anulezi limita de viteză, ți-aș recomanda să-ți cumperi o cască integrală de motocicletă. Iar dacă vine vorba despre o deplasare până în 25 de km la oră, merge și o cască de BMX. Dar e important să fie integrală în momentul în care pici, să nu îți șlefuiești dinții. Vreau să-ți dau câteva ponturi de siguranță. Cum ar fi? Primul, foarte important, non-stop, să-ți lași lumina aprinsă pe trotinetă, pentru ca ceilalți participanți la trafic să te vadă mult mai ușor, atât pe față, cât și pe spate. Cel de-al doilea aspect important referitor la siguranță, nu frâna, nu accelera sau nu vira în momentul în care vezi o suprafață cu nisip, ulei sau altă suprafață care, teoretic vorbind, nu ți-ar oferi grip. Deci, important, așteaptă să treci de zona cu nisip, după care să începi frânarea, accelerarea sau virarea. Cel de-al treilea aspect referitor la siguranță este atenție maximă la gropi. Ai roțile foarte mici și șansa să-ți blochezi roata față și să fii proiectat peste ghidon sunt mari dacă nu respecti dimensiunea gropilor. Iar ultimul aspect referitor la siguranță este să urmărești în permanență unghiurile moarte. Dacă vii pe trotuar și treci de un colț sau e mascat de o mașină sau ai vegetație sau orice alt aspect ce-ți ascunde colțul intersecției, este foarte important să reduci viteza și să aștepți să treci de unghiul mort al fiecarei zone de deplasare. Iar cel de-al șaptelea pont l-am lăsat la final pentru că mi se pare foarte important, și anume, care sunt beneficiile deplasării cu o trotinetă de acest gen. 1. Și cel mai important este că, din punctul meu de vedere, poți să ajungi în zone în care nu ai ajunge pe jos. Pentru că libertatea de mișcare este una foarte mare, este foarte ușor să pui în mașină, să ajungi într-un oraș nou, de exemplu, și să te miști cu trotineta. Mi se pare foarte, foarte eficient, te miști rapid și ușor. Cel de-al doilea aspect important este că avem un vehicul prieten cu mediul. Deci nu mai poluezi în momentul în care te deplasezi cu o trotinetă electrică. Acestea au fost cele 7 aspecte importante când vine vorba despre deplasarea cu o trotinetă electrică. E foarte ușoară, poți să ridici foarte ușor, pentru că are doar 13,6 kg. Ca o paranteză, materialul de astăzi a fost sponsorizat de cei de la E2. Te invit să lași în comentarii ce ponturi de deplasare sau ce experiențe ai avut cu trotinete electrice. Și până la următorul material, nu uitați, deplasați-vă în siguranță cu trotinete electrice și iubiți-vă mult mașinile! Pa, pa!